Toată lumea, sunt Andrei și el Eu, Denis! Și el a fost Denis, cum se spune el pe YouTube, The Ultra Denis Ultra Vloggers! Nu mai urla, please, distrugi urechile vlog ascultătorilor mei foarte șmecheri. Am decât 3. Și tu de... Și eu nu, sunt 2 oameni care apreciază munca. Deci aici găsiți Caterin ca la metru pătrat. Aici găsiți 2 proști, adică ca noi. Dacă dai te bat. Și noi ne gândeam, după ce voi posta vlogul acesta, să facem și o provocare. Și vreau să vă întreb în comentarii, vreți sau nu? Deci de la pe Facebook. Deci aștept comentarii. Eu deja am făcut mi-am provocările. Deci el a făcut Q&A și chestii. Deci eu aștept comentariile voastre. Lăsați comentarii și întrebă și provocări pentru Q&A 2 și seria de provocări numărul 1, provocări nebune numărul 1. Pentru The Ultra Denis Vloggers! Așa. Și până data viitoare, când o să facem colaborare, că noi să mai stăm aici, ne mai plimbăm, mai mâncăm ceva, știți voi. Știți? Ok. Normal că știu, nu sunt proști, că sunt șmecheri abonați ăștia. Și, deci vă rog să lăsați în comentarii niște ce să lase vă Denise. Like, subscribe, share, comment. Ce vreau să spun? Distrusești bă tot video, bă, distrusești tot video. Vino bă, uite. Păi, da, nu se vede. Eu vreau să spun ceva și m-ai întrerupt. Și acum nu mai știu ce. Și las pe oameni în comentarii. Și vloguri 4. Las pe oameni în comentarii. Și vlogul 4 când îl faci, mă? Vlogul 4 nu știu. Când voi face 200 de like-uri. Ce, bă? Nu faci tu atâtea înaintea mea. Scuzați, oameni buni. Nu faci el atâtea înaintea mea. Când o să fac 10 like-uri, o să fac vlogul numărul 4. Și vreau susținere. Nu știu atâtea. 10, mă? Ai 3 abonați. Și 3 abonați, face mai multe conturi de YouTube și dă like. Mă jur asta. Deci, noi mai stăm pe aici și vreau să lăsați în comentarii ce provocare să facem. Una grea. Un mecheră. Da, să lăsați în comentarii și vă rog, nu da alea sataniste. Vă rog frumos. Deci vă rog, până data viitoare vă urez o zi bună. Eu cu Denis vă salutăm, zipa. Pa, salut. Și hai mă, distrugi tot intro de la revedere. Ave bune. Bă, ține și tu telefonul de mine. Da, nu. Stai. Și până data viitoare. Și până data viitoare vă urăm o zi bună. Nu știți, să nu intrați pe canal și să dați dislike-uri multe. Bye bye.